În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Iubiți credincioși, preasfințiile voastre, dragi părinți, frați și iubite și scumpe surori, slăvit să fie Domnul! Iată ziua în care ne putem bucura, ne putem mângâia de Dumnezeu și unde ne putem ruga lui Dumnezeu, aduce rugăciunile noastre și ai cere ajutor pentru noi, pentru țara noastră și pentru întreaga lume de pe întreg pământul. Astăzi mă uit la voi. Cred că cei mai mulți dintre noi am venit cu durerea copiilor. De multe ori, acestea dureri ne aduc la Dumnezeu. Fie că e o boală, fie că e o neascultare, fie că nu le merge bine în viață, fie că au greșit sau trăiesc în păcate copiii noștri, dar noi, ca părinți, venim să-i cerem lui Dumnezeu. Și așa știu că cele mai multe mame, dar după Evanghelia de astăzi și tați, vin cu această durere, cu această suferință și spune: ai milă, fie-ți milă de noi și te rugăm, ajută-ne, dacă poți, Doamne. Într-această rugăciune se-și petrece viața și minunile noastre a întâlnirii cu Dumnezeu. Fiecare dintre noi purtăm această durere în suflet. Orice părinte care uităm de noi, uităm de viața noastră, uităm de durerile noastre și purtăm doar durerile copiilor, bucuriile copiilor sau greutăților pe care le port ei, părinții, le iau asupra lor. Și cred că aceasta este o mare binecuvântare ca să ne rugăm și să nu pierdem nădejdea de a ruga mereu pe Dumnezeu, de a veni mereu la Dumnezeu și de a-i cere această milă. Și când cazi, omule, nu uita că este o mână întinsă din cer care vrea să te ajute. Vedem un tată astăzi atât de îndurerat era. Eu am mai întâlnit părinți de aceștia și cred că nici noaptea n-aveau somn. Și vedem după durerea pe care el o mărturisește. Am adus pe copilul meu, l-am dus la ucenici, nu l-au putut vindeca. Și dacă vrei ca să ne ajuți, să-l vindeci. O neam necredincios, până când vă voi suferi pe voi, până când voi fi cu voi, aduceți-l aici la mine. Așa, iubiții mei, ne-am adus și noi astăzi la Dumnezeu. Noi n-am venit singuri. Fiecare a venit cu coasa lui, cu familia lui, cu copiii lui. Și nu putem spune că cuiva e ușor și cuiva e greu. Toți avem o cruce de purtat. Și aceasta este crucea pe care Dumnezeu prin dragoste ți-a dăruit-o. Și trebuie ca să o porți cu bucurie, cu mulțumire, chiar dacă plângi, chiar dacă te doare, chiar dacă ți-e greu. Dar trebuie să fii puternic. Că dacă Dumnezeu ți-a încredințat această cruce, înseamnă că are nădejdea că tu vei asculta și vei purta-o și nu vei arunca-o. Și iată când a adus acest copil în fața lui Iisus,
Diavolul a început să cutremure, a început să scrâșnească, l-a aruncat jos, a făcut spume la gură. Și Mântuitorul întreabă, de când? De când? Din pruncie, Doamne. De multe ori l-a aruncat în foc, în apă, că a vrut să-l piardă. Se uita Tatăl în ochii lui Iisus, blânzi, plin de iubire, de milă. Se uita jos, cum se tăvălea copilul lui, cu spume la gură și se chinuia. Și atunci spune, dacă poți, aceasta este greșeala noastră, aceasta este păcatul nostru, dacă poți. Frații mei, vreau să vă răspund eu, poate, toate le poate Cel care a făcut cerul și pământul, care le-a făcut toate cele care te uiți și le vezi și te bucuri de ele. Te-a făcut pe tine, omule, după chipul și asemănarea Lui, ca cea mai frumoasă și scumpă podoabă. Poate, toate le poate, toate sunt în mâna Lui. Dar vedeți, te întreabă Dumnezeu, pentru ce te îndoiești, puțin credinciosule? Dacă ai venit azi ceva să-i cer lui Dumnezeu aici, în această sfântă mănăstire, într acest loc de întâlnire cu Dumnezeu, și unde n-am fi noi, dacă îl chemăm și chemăm numele Lui, El vine la noi, El te ascultă, El îți primește rugăciunea. Însă aici ne-am înălțat, ne-am ridicat pe acest munte, vorbesc de un munte duhovnicesc, când toate le lăsăm jos, toate murdările, tot ce este trecător, și măcar un pic să ne liniștim, să ne mângâiem aici lângă inima lui Iisus Hristos, lângă răstignirea Lui, lângă dragostea Lui, și să-i spunem, cred, Doamne, ajută-ne credinții mele. Crezi că pot să fac eu aceasta? Credeți, voi iubiți credincioși, cei care suntem azi aici, credeți că Dumnezeu poate să-ți salveze toți copiii tăi care ai? Poate, dar nu-ți pierde nădejdea. De-ar fi cât de pierduți n-ar fi, cât de departe n-ar fi de Dumnezeu, îi întoarce Domnul prin credința ta să crezi că așa este. Și în casa ta, și în familia ta, și în țara noastră, și în toată lumea, numai să credem. Cred, Doamne, ajută-ne credinții mele. Stăpâne Ceresc, iartă-ne pentru acest păcat. Iartă-ne, Doamne, că te-am întrebat dacă poți. Știam că poți să dea una, Doamne. Și știam, Doamne, că Tu le primești pe toate. Și Tu trebuie să săvârșești pe cele neputincioase, pe cele slabe ale noastre, ale oamenilor. Și știu că Tu le poți. Dar pentru această necredință noastră, sau pentru credința slavă, Doamne, suntem oameni. Suntem oameni prinși de slăbăciune și de neputință. Dar nu avem unde merge. Crede-ne, Doamne. Nu pentru că ai fi ultima nădejde. Nu, Doamne, ci pentru că ești unica nădejde și numai Tu, Doamne, nu ultima, unica ești. De aceea, noi venim la Tine. De aceea, am venit că nimeni n-a mai iubit ca Tine. Nimeni n-a mai iertat ca Tine. Și știu, Doamne, că Tu toate le poți. Și atunci l-a scuturat Duhul și a ieșit. Și Domnul Iisus i-a poruncit să iasă, să se ducă și să nu se mai întoarcă niciodată înapoi.
Așa te rugăm, Doamne, izgonește acest duh necurat din casele noastre, din sufletele noastre, din trupurile noastre și să nu mai vină, nu le mai da, Doamne, voie să mai vină niciodată la noi, să se ducă pentru totdeauna, dar noi să rămânem cu Tine, în pace, în liniște, în dragoste, în rugăciune. Și așa cum cei care veneau la Tine, Doamne, și îngenuncheau, fie că femeia păcătoasă, care nu avea cuvinte să-ți spună nimic, simțea vina grea, doar atât îți spunea, lacrimile ei, părul capului care le ștergea și mirul scump și drag, pe care ea l-a pregătit din dragostea sufletului ei, să ți-l dăruiască prin iubire ție. Pe Fiul cel pierdut, cât de mult l-ai așteptat, că l-ai văzut de departe și l-ai îmbrățișat și nu l-ai primit ca pe un argat, ci ca pe un fior tău. Pe tâlharul de pe cruce, care atâtea rele au făcut el în viața lui și a mărturit că el este vrednic de acest chin, de această pedeapsă. Dar în Tine, Doamne, nu e nicio vină. Însă, judecat ai fost. Și judecat la moarte. Nu vă înspăimântați astăzi de ce se petrece pe acest pământ, că se repetă istoria cu biserica, cu creștinismul. Toate acestea trebuie să fie iubite suflete al lui Dumnezeu. Trebuie toate acestea să fie. Și iată că acest copil sănătos a rămas ca mort jos, că mulți au gândit că gata, a murit. Iisus îl ia de mână, îl ridică și îl dăruiește Tatălui. Mulțumim, Doamne, că prin viață, dacă nu ne-ai fi mângâiat de câte ori, am suferit din cauza copilului. Că de asta n-a spus, fie-ți milă de copilul meu, ci fie-ți milă de noi. Să știți că dacă ai un bolnav și mai ales un copil în suferință grea, mai tare o doare pe mama, pe tatăl inima, decât e durerea copilului pe care o poartă el, să știți. Pentru că copilul, dacă are o durere trupească, ori e bolnav într-un spital sau într-o operație, doare trupul, îi face o injecție, la corțește, îl mângâie și bun. Însă durerea sufletească, durerea inimii, asta e fără margine, asta rupe, arde totul în tine. De aceea, de multe ori când vă văd că plângeți, știu că suferiți din greu, că purtați o durere în sufletul vostru. Dar vedeți că Dumnezeu, cel plin de milă și iubire, la care astăzi împreună am venit cu voi și eu, avem și noi această cruce. Avem și noi copii care se departe de Dumnezeu. Avem și noi case care plâng cu jale și cu durere. Avem atâta suferință în jurul nostru. De aceea să ne aducem unii pe alții la Hristos. Să aducem durerile acestei lumi, acestui pământ, suferințele, necazurile acestor oameni, să le aducem lui Hristos și să-L rugăm fierbinte. Și nu uitați, iubiți credincioși, căci aceasta este vrăjmașul diavol care scrâșnie din dinți, care scrâșnie din răutatea lui, ca să ne fiardă, ca nimeni să nu se mântuiască, ca nimeni să nu vină la Hristos, să nu vină la adevăr. Câte n-au ieșit în calea voastră astăzi? Cât de greu e să ajungi la o biserică, la o mănăstire? Câte ispite este, câtă ceartă dimineața până ne pornim? Câte ispite pe drumuri până ajungem? Căci acesta este vrăjmașul mântuirii noastre, diavolul, care vrea să ne piardă și care dorește pierzarea noastră. Dar cât de mult ar dori diavolul pierzarea omului, nu poate birui iubirea lui Dumnezeu. Căci diavolul nu a pierit pentru noi, dar Dumnezeu și-a dat viața pentru tine și pentru mine.
El merge spre Golgota. Așa v-am spus la începutul acestui post. Și iată, cu ajutorul Dumnezeu au trecut 4 săptămâni. Că acest post este un urcuș spre Golgota, unde Mântuitorul Hristos mă duce și pe mine, te duce și pe tine și pe toată lumea în spatele Lui. În crucea Mântuitorul este omenirea întreagă. El a luat-o asupra Lui păcatele noastre, păcatele întregii omeniri. El urcă spre Golgota, spre săptămâna pătimirii, spre răstignire. El urcă să plătească suflet scump și dragă. Dacă auzi de acest Iisus Mântuitor, Salvatorul vieții noastre și Mântuitorul sufletelor, vino la El, primește-L ca Mântuitor și Domn. El toate le poate face, El ți le poate da. Și să nu plângi ca cei care nu au nădejde, ci să ai toată încrederea, căci El te ajută. Poți să nu-i spui nimic. Dumnezeu cunoaște inima omului. Dumnezeu știe totul despre tine. Dumnezeu știe nopțile tale de chin. Dumnezeu știe de câte ori perna ta e urmă cu lacrimi. Dumnezeu știe cât ți-e de greu. Dă-te în brațele Lui. Încredințează-te Lui cu toată inima, cu toată puterea ta. Nu lăsa nimic pentru vrăjmașul tău, pentru diavolul, ci dăruiește întreg și cu totul Domnului, că El îți spune: nimic nu este mai plăcut în fața Domnului decât o viață curată și cu totul predată în slujba Domnului. La aceasta vă chem, iubite și scumpe suflete ale lui Dumnezeu, să ne curățim de orice păcat, prin taina spovedaniei, prin lacrimi de pocăință, prin părerea de rău, prin mustrare de conștiință. Să venim la Domnul, să dezbrăcăm haina veche și să îmbrăcăm haina care se numește Hristos. Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Aleluia! Aceasta, iubiții mei, iubite suflete și arse inime de mame, de tați, de soți sau soții și de toți cei care sunteți aici. Dumnezeu, cu mila Lui, să vă mângâie, să vă ajute, să vă trimită ajutorul pe sus. Iar voi rămâneți în legătură cu Dumnezeu. Rămâneți în legătură cu cerul, cu nădejdea. Nu vă tulburați astăzi, că dacă vă luați ce se petrece astăzi pe acest pământ, poți înnebuni, o poți lua razna, ci luați-L pe Hristos, dăruiți-vă lui Hristos, rămâneți cu Hristos în pace, în liniște, în unitate, că tot ce se face astăzi, fraților, se face să se împlinească Apocalipsa. Noi le vedem destul de clar. Toate lucrurile cum sunt, cum merg. Și trebuie să ne bucurăm de aceste vremuri, dar trebuie să ne pregătim ca niciodată pentru marea sărbătoare a întâlnirii noastre cu Dumnezeu. Marea sărbătoare. N-a mai fost și nu va mai fi altă sărbătoare decât a întâlnirii tale cu veșnicia, cu cerul, și care îți va spune: vino, vino, veniți binecuvântații Tatălui meu, de moșteniți împărăția pe care a fost pregătită vouă de la întemeierea lumii. Acea împărăție, să luptați pentru ea, să trăiți pentru ea, că dacă nu trăiești de azi pentru împărăția Lui Dumnezeu acolo sus, nu o poți primi. Și asta începem a trăi, să ne pregătim cât mai frumos pentru această întâlnire veșnică, unde nu va mai fi sfârșit, nu ne va prigoni nimeni,
Nu se va mai petrece, se petrece astăzi, că acolo va fi dragostea, soarele, căldura va fi Hristos, lumina, El este lumina veșniciei, care mereu ne va lumina, ne va încălzi cu dragostea Lui. Și ce bine va fi, așa cum au spus odată ucenicii. Ce bine este aici cu Tine, Doamne! Hai să facem 3 colibe, să nu ne mai întoarcem, să nu mai ducem nicăieri, ci în binele acesta să rămânem cu Dumnezeu. Cu diavolul nu aveți nimic. El este un vrăjmaș al mântuirii, un vrăjmaș al lui Dumnezeu și este și vrăjmașul tău care vrea să te piardă. Nu stați de vorbă cu el, cu gândurile care vin, cu cugetele care vin, că din cauza asta mulți s-au pierdut. Nu primiți gândurile care vin de la Satan, gândurile rele, gândurile care duc spre păcat, spre răutate, spre pismă, urgie, mânie, zavistie. Fugiți de aceste duhuri și să rămână Duhul lui Hristos. Pe preoți am văzut un neajuns, frații mei, de a citi molitvele Sfântul Vasile cel Mare, trebuie să aveți binecuvântarea unui arhireu, dacă sunteți pregătiți cu acest război, că diavolul va lovi fără de milă în cei care vreau să se lupte cu el, dar nu suntem destul de pregătiți, cu post, cu rugăciune, cu multă priveghere, că acest soi de dragi nu-l putem fugări cu nimic altceva decât cu post și rugăciune. Acestea două trebuie să fie puternice ca să credem în Dumnezeu, să postim și să ne rugăm pe Fiul Lui. Însă unde a ajuns am văzut la molitvele care se citesc la Sfântul Vasile cel Mare, că mulți preoți stau de vorbă cu Satana. Au venit niște creștini la mine și plângeau: Părinte, ce să fac? Uite, am mare neajunsuri în satul meu, părinte, eu nu numesc părintele, satul nu numesc, dar ar fi trebuit să audă și să știe că e un mare păcat, dragi părinți, să vorbești cu Satana. Și l-a întrebat părintele prin molitvele că era chinuit cineva de diavolul, l-a întrebat: cine te-a trimis, diavole? Desigur că nu Dumnezeu. Poate Dumnezeu îngăduie de multe ori ceva să se întâmple în viață. Sunt lucruri care, multe rele sunt azi, care se fac, cei care slujesc diavolului. Dar pe diavol a trimis tot diavolul. Tartarul cel bătrân, Scaraoschi, Luciferul cel care plin de mândrie, care când s-au văzut cum luminau și străluceau de lumina dumnezeiască în cer, au zis: dar eu de ce să nu fiu ca Dumnezeu? Să nu fiu și la același nivel? Au uitat că Dumnezeu le-a făcut pe toate. Și acea bolnavă, posedată de duhurile necurate, a început să strige: o familie, un nume, tot din sat. Ei, ați auzit? Gata! Uite, la noi sunt vrăjitori. Ați auzit ce a spus? E o mare nebunie. Nu vă jucați, fraților, nu faceți teatru în biserici și nu jucați circul acesta drăcesc. Credeți-mă. Dacă ești preot, citește rugăciunile, roagă-te, nu întreba cine a trimis, de unde ai venit. Spune cum spun rugăciunile: în numele Lui Iisus Hristos te cer, diavole, du-te, părăsește și lasă-l curat, să nu te mai întorci înapoi. Du-te locuri pustii, neumblate, unde om nu locuiește, ci este cercetat numai de Dumnezeu. De aceea rog pe toți preoții, nu aveți această îndrăzneală. Că mulți, de multe ori care au chinuit, veneau și întrebau: de la mine ce spunea? Diavolul este tatăl al minciunii și dintr-un rău face alt rău. Am mers odată la un călugăr, o mamă, un băiat, și cu deschiderea cărților: mă iertați pentru că astăzi este în legătură cu acest diavol necurat, surd și mut, ție-ți poruncesc, ieși și du-te. De aceea și vorbesc acestea lucruri. Și prin toate i-a deschis o carte. Unii numeau Cartea Vieții, alții numeau, nu știu cum, o zodie sau ce numeau. Noi nu suntem preoți sau călugări pentru zodii sau pentru a deschide cărți. Noi trebuie să fim oameni al rugăciunii, al trăirii, a privegherii și mereu cu Dumnezeu. Și printre toate a început să răsfoiască foile și a început să spună: mama ta ți-a făcut de moarte.
Numai atât a trebuit. A venit acasă, cuțitul în mână, eu te omor. Tu ai vrut să mă omori pe mine, uite, eu te omor. Mi-ai făcut farmece, vrăși, săraca mamă. A venit la mine plângând, răcnea în copete, părinte scump și drag, dacă eu l-am născut, l-am crescut, am făcut totul pentru el, acum la bătrânețe, eu ca mamă, cum pot să fac așa ceva? Părinte, ce să fac? L-am chemat la mine, ce-i spun? Măi, omule, trezește, ce-i cu tine, omule? Asta e mama ta care e sub pieptul, te-a purtat sub inima ei. Ce faci? Nu? Gata, nu o pot suporta, nu o pot vedea? Ei, cred că și într-acel călugăr era un diavol care vorbea din el. Frații mei, niciodată să nu credeți, nu-i nicio carte pe fața pământului care să-ți spună dinainte ce va fi mâine sau poi-mâine. O știe numai Dumnezeu, nici îngerii din cer nu știu nimic. Noi trebuie să știm un singur lucru, să ne rugăm, să iubim, să iertăm, să ne ajutăm unii pe alții și să mergem la Dumnezeu. Nu credeți în nebunile acestea, nu credeți în zodii, nu credeți cei care spun pe data de aceea, în anul acela. Aceștia toți sunt un fel de armată a diavolului care vrea să piardă omenirea. Noi rămânem cu Hristos. Noi credem în Sfânta Trăime, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Ne rugăm Maicii Domnului, că este mama noastră a tuturora și inima cea mai arsă a fost, cea mai dorută de mamă, această inimă a fost. Când l-a văzut în chinuri grele, când l-a văzut în cele cazuri era Mântuitorul și cum l-au răstignit, a trecut sabie prin inima ei. Aceasta doar am vrut să vă spun astăzi, iubiții sufletului meu. Și vreau să vă mulțumesc că vă avem în Biserica noastră ortodoxă. Mulțumim Domnului că suntem într-această credință dreaptă, pe care trebuie să o păstrăm, frații mei. Știți că totdeauna acum ne spun și, desigur, vom vedea ce va fi în continuare. Mulțumesc pentru cei care ați postit, care v-ați rugat, care faceți ceva pentru de ne-a ajuta pe noi, Biserica lui Dumnezeu, pe noi creștinii, călugării care sunt astăzi atât de prigoniți. Ne pare rău căci oamenii au uitat. Eu aș povesti unele lucruri, adică le-aș mărturisi adevărul, însă mă gândesc să nu se audă în satele acelea, să nu se priceapă cineva despre cine vorbesc. Despre cine a fost, de aceea trebuie să tac din gură de multe ori. Însă e foarte greu că nu înțelegem ce s-a întâmplat, ce am văzut și unde am ajuns. Dragii mei, mă chinuie o întrebare. Oare unde sunt acei oameni, conducători de țări, de popoare, care ne-au încărcat părinții, bunei și copiii în vagoane de vite și au dus în Sibiria, în Onega, în toate părțile pământului? Unde sunteți, spurcaților vânduți și blestemați? Când plângeau copiii și mureau, erau acolo în vagoane morți. Când ploua, scoteau mâna și să picure o picătură din ploaie în gura lor care ardea. Unde sunt chinuitorii celor care au băgat în închisori, călugări, preoți, arhierei și creștinii noștri, scumpi și dragi? Aș vrea să știu, oare unde sunt ei astăzi? Au dovedit să se pocăiască sau nu? Cred că sunteți cu diavolul în iad. Pentru că ați chinuit pe copiii lui Dumnezeu, ați bătut fără de milă, flămând sub foamete și necaz greu, i-ați ținut ani grei de închisoare și suferința atât de grea, ați prigonit. Și vedeți, cât s-au pătimit și în viața asta. De asta vreau să spun ce am văzut eu odată la o persoană care a tărit preoții noaptea pe câmp, i-au tuns, le-au tăiat barba și loveau cu picioarele în ei, în burta lor, jos pe pământ. Părintele n-a spus la nimeni. După ce s-a revenit o leacă în fire de acolo, tăriindu-se așa că nu a putut să se scoale pe picioare, a venit acasă. Tare i-au mai chinuit. Au fost chinuiți creștinii noștri.
Și drumul acesta a crucii, a spus Domnul Iisus, că cei care vor urma mie, așa va fi și cu ei. Pregătiți-vă, frații mei! A venit iarăși, nu știu câte luni sau anul trecut, v-am spus, la o predică, când încă era parcă liniște, că se începe Golgota credinții noastre ortodoxe. Se începe Golgota bisericii și iată că a venit. Toți se întreabă ce va fi. Rugați-vă. Nu vă mai întrebați, noi știm ce va fi. Au ajuns să lupte cu noi. Ați văzut zilele trecute și mi-e rușine de poliția noastră din regiunea Cernăuț, că ați putut un preot îmbrăcat în veșminte să-l tăriți, să-l brânciți prin biserică. Aș vrea poate să le traduceți acestea cuvintelor, să le spuneți, dacă tot vedeți, să-l găsească, să-l îmbrățișeze, să-și ceară iertare, că iartă Dumnezeu. Dar dacă nu, acelea mâini se vor usca. Acelea mâini care au lovit în preoți, în slujitorii bisericii, fie el cât de rău, cine ar fi el? El e sfințit și poartă sfintele veșminte și Dumnezeu a lăsat să slujească Sfânta Liturghie. Și acei care își bat joc din Biserica lui Hristos astăzi, dați-vă seama, nu luptați, frații mei, cu Dumnezeu. Nu vă războiți cu Dumnezeu. Voi ne puteți omorî pe noi. Voi puteți distruge acestea mănăstiri și biserici. Dar voi aveți putere de la diavolul, din iad. Dar noi tot cu Hristos rămânem. Noi tot cu Hristos mergem în continuare. Vor scoate călugării din mănăstiri. E cea mai mare nebunie. Cu ce au greșit ei? Spuneți-mi, vă rog. Sunt ucraineni. Sunt călugări. De ce îi scot din mănăstiri și îi alungă? Și zilele acestea ne-au spus nouă să facem un compromis. Sună un blestemat de la Constantinopol și spune, dar nu mai dați-vă în partea cealaltă, treceți sub mine și rămâneți în mănăstiri, slujiți mai departe cum vreți. Vă rugați cum vreți, în ce limbă vreți. Stai puțin. Dar ce să fac cu Dumnezeu? Eu am un legământ cu Dumnezeu. Și legământul meu este veșnic cu Dumnezeu. Și eu am jurat pe Sfânta Evanghelie, pe Sfânta Cruce. Dacă ați auzit, când este o chirotonie a unui preot și mai ales a unui arhiereu, tu juri cu mâna pe Evanghelie, pe Sfânta Cruce, voi păstra credința dreaptă, fără erizii, fără toate nebunile care sunt astăzi în lumea aceasta. De asta a venit mânia lui Dumnezeu. Începând cu Creta, fraților, când am mers acolo, să nu-i mai numim pe toți care s-au adunat toate confesiunile, ce sinod să facem noi cu ereticii? Dacă avem un sinod ortodox, este al nostru, al bisericii noastre. Avem dogme, avem canoane ale bisericii. Nu compromisul cum vreau eu să fac. Compromis pot să facem noi ca oameni. Eu îți dau ție, tu mie, facem ceva, o schimbare. Însă cu Dumnezeu compromisul nu sunt. El e odată și pentru totdeauna. Credința aceasta este dată odată și pentru totdeauna. Un Dumnezeu, o credință și un botez. Altceva nu putem primi. Nu avem dreptul, dragii mei, să schimbăm nimic decât așa cum ne-a fost dat odată și pentru totdeauna. Aici vă rog și pe voi să rămâneți. Oamenii care astăzi batjocoresc, care își bat joc din preoți, care iau bisericile, frații mei, pe Dumnezeu nu ți-l ia nimeni. Preoții, cât puteți și voi credincioșilor, apărați mănăstirile, apărați bisericile, apărați pe slujitorii ei, apărați pe călugări, că aceștia nu au nimic. Eu am fost în Lavra, la Pecersca, la Kiev. Nu vă pot spune câtă durere am putut să primesc. I-am găsit pe toții plângând. Și eu au zis, noi am venit să nu ne ducem niciodată de aici. De aici noi am vrut să mergem numai la Dumnezeu, în cer, în veșnicie. Și toți plângeau, strângeau hainele, că dacă îi vor scoate,
Cât au cărțile acelea că ei se gândesc că avem nu știu ce bogății? N-am bogății, fraților. Avem ceea ce ne-ați dat voi, ce ne-ați ajutat voi pe noi, că poporul acesta ajută pe preoți, pe călugări, voi ne țineți viața noastră. Acestea mănăstiri, biserici, bănuțul vostru, sudoarea voastră, aici e pus în fiecare cărămidă dragostea și jertfa voastră. Nu sunt ale mele. De aceea trebuie să le păstrați că sunt ale poporului. Nu sunt ale statului care se schimbă cum vreau ei. Când cu aceea, au fost ateiștii, au fost comuniștii, au fost cei care, ăștia sunt nepoților, fiilor, care tot cu acea înverșunare încă și mai rea se apropie vremea vremurilor. De aceea trebuie astăzi să ne pregătim pentru orice. Dar să știți, unde n-am fi? Când veți mai putea, nu vă înrolați cu Satana, nu faceți compromis cu el, luați Sfintele Antimise, veți sluji în păduri, afară, în casele oamenilor, veți face liturghii, o să vă împărtășiți, ca așa, în catacombe s-a pornit credința și acolo se va termina. Cu părere de rău, e greu și vreau ca să vă ușureze Domnul. Rămân acestea cuvinte și vă rog, Sfintele rugăciuni, dacă se mai poate, avem mâine luni o zi. Cum mâncați în seara asta până marți dimineață, nu beți apă și nu mâncați. Cei care puteți. Pentru biserica noastră, pentru credința noastră, pentru călugări, pentru creștinii ortodoxi prigoniți și alungați. Marți puteți mânca, miercuri, dacă se poate, a doua zi tot la fel, de marți seară până joi dimineața. Joi mâncați și vineri a treia zi. Fără apă, fără mâncare. Dar cu psaltirea în mână, cu acatiste, lăsați munca aceste 3 zile și rugați-vă fierbinte, vă rog, din suflet, noapte, ziua, cum puteți, cu psaltirea în mână, cu toate rugăciunile spre cer, spre Dumnezeu, care le puteți înălța. Și spuneți voi, Doamne, am greșit, ne pare rău, dar fiți milă de noi și nu lăsa, Doamne, biserica Ta și pe noi, fiii acestei Sfinte Biserici Ortodoxe și fiii Tăi, Dumnezeului. Aceasta vă rog și vă îndemn pe toți, dar voi să fiți puternici și, frații mei, păstrați liniște, așa a spus Vladăcă Onufre acum. Avem postul și rugăciunea. Pentru că răutatea asta care este, e prea mare. S-au pornit împotriva Bisericii a lui Dumnezeu și nu știm de ce. Noi nu am făcut niciun rău țării noastre. Noi am ajutat-o și o ajutăm în continuare. Noi suntem cu acest popor, noi suntem cu țara noastră. Ce vreau de la noi? Sufletele? Nu. Sufletul este al Domnului. El ne l-a dat și lui vreau să-i-l duc. Cu trupul acum faceți ce vreți voi. Omorâți-l, ne-ați otrăvit, ne bateți, ne târâiți, ați împlut închisorile cu noi, cercetați, Mitropolitul Melete este târit pe drumul la judecăți. Cu ce au greșit, fraților? Când am fost cu poporul nostru, cu țara noastră și ne-am rugat, dar compromisuri cu diavolul n-am făcut și nu voi face niciodată, pentru că legământul cu care l-am făcut cu Dumnezeu, chiar că dacă poate am greșit, dar Dumnezeu nu ne lasă. Să ne îndreptăm. Și toți cei care ați simțit poate undeva că ați scăzut, ați greșit cu ceva în fața Domnului, cereți-vă iertare. El le iartă pe toate. Și să păstrați credința curată, dreaptă și sfântă, că El nu ne lasă. Eu m-am rugat de ca Dumnezeu să-mi trimită astăzi pe cineva la mănăstire, la slujbă. Și acum când am văzut în biserică, în mănăstire, n-am știut că vor veni. I-am mulțumit Domnului că El ne ascultă încă. Și ascultă totdeauna, însă de multe ori, știți, ne pare că suntem prea răi, prea păcătoși, prea căzuți. Și Dumnezeu ne gândim noi că îl primește rugăciunea. O primește. Dar de multe ori te lasă ca să mai aștepți puțin. Că atunci când primești mai greu, prețuiești mai mult. Vedeți cum noi am ajutat copiii, le-am dat de toate.
Și am spus, mi-a fost mie greu în viață să le fie lor ușor. N-am avut eu să aibă ei. Și tot le dăm. Dar într-o zi vedem că am greșit. Că ei n-au mai prețuit truda ta, nopțile tale, osteneala ta. Și pe urmă vine timpul și spune, dar ce mi-ai dat, mamă? Ce mi-ai dat, tată? Tare mă veți mai da. Și nu știu de ce tăceți, mamă. De ce tăceți? De unde aveți atâta putere să tăceți? Spuneți. Spuneți să vă auzim. Câte nopți n-ai dormit, mamă? De câte ori nopțile s-au fost albe? Nu numai când eram mici. Când eram mici nu dormeam că eram mici. Când am fost bolnav nu dormeam că eram bolnav. Când suntem mari nu dorm de grija noastră. Cât mai poți? Spune. Jertfă iubită de mamă, cât mai poți? Tată, cât mai rabzi? Cât mai muncești pentru noi? Și apoi mai este o întrebare. Ți-a dat viață. Ți-a dat totul. Mulțumește astăzi lui Dumnezeu. Dacă îi mai ai, sărută și cuprinde ca niciodată. Dar dacă nu, mergi la un mormânt și pune o floare și varsă o lacrimă, nu le uda cu apă. Apă va da Dumnezeu din cer. Udă-le cu lacrima ta de durere, de recunoștință și de părere de rău pentru tot ceea ce le-ai făcut durere în viață. Vă doresc să aveți o zi binecuvântată astăzi. Dumnezeu să mângâie orice suflet care este aici. Dumnezeu să vă trimată putere de sus. Și voi nu vă certați cu nimeni, vă rog. Nu trebuie să vă bateți cu nimeni. Puterea noastră este în cruce. Puterea noastră este în rugăciune. Puterea noastră este în credință. Numai așa, dacă poți. Crezi? Crede, Doamne. Crede. Și ca temă pentru acasă. Știți, când învățam la școală, scriam în caiet temă pentru acasă. Și acasă de acum aveam altceva de rezolvat. Dacă nu a doua zi, nu scriai acolo, nu-ți făceai exercițiile pe care ți le dădea, desigur, primeai o notă rea. Și am mai scria ceva în caiet spre părinți, ca să citească părinți. Era frumos, era bun. Toți se stăruiau ca să fim oameni, să fim cuminți, să învățăm. Vă dau și o temă. A doua Evanghelie care este citită astăzi, ca să nu vă mai rețin eu în biserică, că v-am obosit prea tare, să citiți a doua Evanghelie. Sau fericirile. Fericiți. Și să citiți la, astăzi avem și pe Sfântul Ioan Scărarul, care a arătat acea scară duhovnicească, acelea trepe de urcare spre Dumnezeu. El a vorbit destul de frumos în cărțile lui Scara și altele despre acestea fericite. Dar eu atâta mă întreb de multe ori. Fericiți cei ce plâng. Cum poți fi fericit când plângi? Când plângi, nu ești fericit. Dar vedeți, când plângi în rugăciune, când plângi în mulțumire, când plângi spre Dumnezeu, spre cer, spre veșnicie, când plângi de dor după Dumnezeu, ce înseamnă postul? Când tu rugi mâncările tale, rămâi mai flămând și mâncarea cealaltă pe care o mâncai cândva o dai altora. Faci și milostenie. Fericiți cei prigoniți pentru dreptate, prigoniți pentru Dumnezeu, pentru Cuvântul Lui. Ce fericire când toți te târie, te bată, îți iau bisericile, te chinuie, închisori. E fericire. Și așa în continuare. Vă rog să citiți asta acasă și liniștit așa să stați și la urmă spuneți un cuvânt împreună cu mine. Da, Doamne. Da, Doamne. Cu Tine. Și numai cu Tine pot fi fericit. Fericirea pe care o dă Dumnezeu nu poate da nimeni. Fie că-i foame, că-i durere, că-i suferință, că-i prigoană, că suntem săraci, că nu avem, că nu e greu.
Dacă l-ai pe Dumnezeu, ești fericit. Ne-am gătat alte fericiri, dar nu ne-au făcut fericiți. De când l-am întâlnit pe Dumnezeu în viața mea, pe această cale, pe această mănăstire, vreau să spun, Doamne, cât de greu nu mi-ar fi cu Tine. Sunt fericit. Dar te rog una, ajută-mă, Stăpâne Ceresc, să fii și Tu fericit cu mine. Te rog.